Salutare, dragi prieteni! În timp ce Rusia, portul Tuapse, terminalul petrolier din Tuapse, arde, Ucraina are parte de tratamentul obișnuit din partea rușilor de atacuri asupra obiectivelor civile. Au fost noi crime de război rusești în Zaporojie și în localitățile din apropierea primei linii a frontului. Rușii continuă să se plângă că ucrainenii îi lovesc cu rachete și că ajung foarte departe în teritoriul rusesc. Deja Moscova nu mai este un obiectiv neobișnuit. Dronele ucrainene bat mult mai departe, ajungând și în zone de la 1400-1500 de kilometri de frontul rusesc. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Rusia susține că un atac cu drone ucrainene în portul Tuapse a provocat incendiul unui petrolier. Comandantul armatei ucrainene, Oleksandr Syrskyi, spune despre Pokrovsk: nu există încercuire sau blocadă. Forțele armate ucrainene, Serviciul de Securitate al Ucrainei și Direcția Principală de Informații, GUR, operează în oraș. Atacat cu ajutorul unor bombe, DIU, Serviciul Ucrainean de Informații, clarifică când au fost distruse sisteme rusești Oreșnic, mult temutele sisteme Oreșnic rusești, care de fapt, așa cum veți vedea, nu sunt chiar atât de neatins. Un petrolier rusesc a luat foc după ce a fost atacat cu drone ucrainene în regiunea Krasnodar. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. Rusia susține că un atac cu drone ucrainene în portul Tuapse a provocat incendiul unui petrolier. Vedem aici portul Tuapse și vedem locurile în care ucrainenii au lovit cu drone, nu doar acest petrolier, ci și terminalul de petrol. În noaptea de duminică, de 1 spre 2 noiembrie, un incendiu a izbucnit în portul rusesc Tuapse, de pe coasta Mării Negre, în urma unui atac, bineînțeles, cu drone ucrainene. Conform rapoartelor, resturi de dronă au căzut peste un petrolier avariind suprastructura punții. Un incendiu a izbucnit pe navă, iar echipajul a fost evacuat. Se pare că și clădirile și alte infrastructuri portoare au fost avariate. În plus, resturile provenite de la dronă au avariat o clădire rezidențială din satul Sosnovi, lângă Tuapse, precum și gara locală. Portul Tuapse este un centru cheie pentru exportul de petrol și produse petroliere rusești. Acesta găzduiește un terminal petrolier și o rafinărie Rosneft, care au fost în mod repetat ținte ale atacurilor ucrainene. Potrivit Reuters, Kievul a intensificat atacurile asupra rafinăriilor de petrol și a depozitelor de combustibil din Rusia, în încercarea de a complica logistica aprovizionării cu combustibil a armatei ruse și de a crește costul războiului pentru Moscova. Da? Oleksandr Syrskyi, despre Pokrovsk: nu există încercuire sau blocadă. Comandantul șef al forțelor armate ucrainene, Oleksandr Syrskyi, a declarat că Pokrovsk și Mârnograd din regiunea Donetsk nu sunt înconjurate sau blocate. O operațiune amplă de distrugere și de alungare a inamicului este în desfășurare la Pokrovsk, implicând, printre altele, forțele operațiunilor speciale, Serviciul de Securitate al Ucrainei și Direcția Principală de Informații. În aglomerația Pokrovsk-Mârnograd, soldații noștri trebuie să țină sub control presiunea unei forțe inamice de câteva mii de oameni care continuă să încerce să se infiltreze în zonele rezidențiale și să ne taie liniile de aprovizionare. Cu toate acestea, orașele nu sunt încercuite sau blocate. Facem tot ceea ce putem pentru a ne asigura că logistica este menținută, spune Syrskyi. O operațiune cuprinzătoare de distrugere și alungare a forțelor inamice din Pokrovsk este în desfășurare. Principala povară revine forțelor
armate ucrainene, în special operatorilor de drone și unităților de asalt. De asemenea, sub conducerea lui Sârski, în oraș operează echipe combinate ale forțelor operațiunilor speciale, forțelor armate ucrainene, Serviciul de Securitate al Ucrainei și altor unități ale forțelor de apărare ucrainene, inclusiv Direcția Principală de Informații GUR a Ministerului Apărării ucrainean. Potrivit lui Sârski, inamicul din Pokrovsk plătește cel mai greu preț pentru încercarea de a executa ordinul dictatorului de la Kremlin de a ocupa Donbass ucrainean. Continuăm să eliberăm și să curățăm teritoriul ofensivei Dobropilea. Deținem Pokrovsk, deținem Mirnogradul, a remarcat comandantul șef. Sârski a remarcat că în condițiile actuale dificile, interacțiunea eficientă dintre departamentul și executarea coordonată a sarcinilor atribuite sunt extrem de importante. Apărarea aglomerării va fi susținută de unități, arme și echipamente suplimentare, inclusiv vehicule aeriene fără pilot și drone, a promis acesta. Sârski a publicat și o fotografie din direcția Pokrovsk în care este vizibil șeful Direcției Principale de Informații, Kiril Budanov. După cum se poate observa din fotografie, la întâlnire au participat Dmitri Bratchenko și comandamentului operațional de Est și al grupului forțelor de Est, Evgeni Lasciuc, comandantul Corpului 7 de asalt aerian. Îi vedem în această imagine pe toți. Aici este și Kiril Budanov. Da, Sârski în această imagine. Ia să vedem noi cât de eficient și cât de imbatabil este sistemul rusesc Oreșnic. Ofițerii de informații ucrainene au furnizat detalii actualizate despre distrugerea sistemului de rachete balistice rusesc Oreșnic. Ucrainenii îl numesc Keter. Serviciul de informații al apărării din Ucraina a raportat că operațiunea a avut loc în noaptea de 8 spre 9 iulie 2024. La acea vreme, un sistem de rachete balistice Oreșnic a fost distrus pe teritoriul poligonului de antrenament Kapușin Iar. Operațiunea a fost condusă în comun de către Serviciul de Informații al Apărării Ucrainei și Serviciul de Securitate al Ucrainei și Serviciul de Informații Externe. Operațiunea a fost clasificată până acum, iar rezultatele acesteia au fost raportate doar președintelui Ucrainei și mai multor lideri străini. Sunt sigur că foarte multe dintre aceste lucruri care se întâmplă în Ucraina sunt păstrate în secret pentru că, așa cum știm, ucrainenii vor să-i surprindă în continuare pe ruși. Detalii despre lovitură. În 2024, rușii au publicat o înregistrare video în care drone de atac au lovit clădirile unui poligon de tragere rusesc din regiunea Astrahan. La acea vreme, districtul Ahtiabinski, unde se află și poligonul de testare Kapușin Iar, a fost atacat de peste 20 de drone de atac. Al patrulea poligon central, hai că facem mai încet, ca să putem vorbi, ca să putem spune despre ce e vorba. Al patrulea poligon central de testare interspecifică de stat a Federației Ruse, Kapușin Iar, este conceput pentru testarea rachetelor. Vedem aici clădirea care arde, un număr mare de rachete cu rază scurtă și medie de acțiune, rachete de croazieră, sisteme de apărare antiaeriană și rachete sunt testate la fața locului. Alte două drone au lovit teritoriul unității militare în Ahtiabinsk. Dar hai să vedem despre ce vorba. Iată că se intensifică. Fug, eroii noștri ruși fug și vom auzi o bubuitură destul de mare. Ia uite. Și o flamă, după care filmarea este oprită. Nu există informații despre pagubele aduse echipamentului militar și nici despre victime. Judecând după videoclipurile publicate, atacurile au fost efectuate folosind drone strategice Bobber, care erau vopsite negru. De ce? Pentru ca să nu se vadă în timpul nopții, pentru că această soluție de vopsire a fuselajelor dronelor de atac cu vopsea neagră este utilizată pentru a depăși sistemele de apărare aeriană pe cerul nopții.
Trecem la ziua 1348 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 960 de militari, 4 vehicule blindate de luptă, 25 de piese de artilerie, iar ucrainenii au reușit de asemenea să doboare 348 de drone rusești. Un petrolier rusesc sau un petrolier rus a luat foc după ce a fost atacat cu drone ucrainene în regiunea Krasnodar. Vedem aici cum au tras cei din antiaeriana rusă, se văd trasoarele, și cum arde acest petrolier. Armata ucraineană ar fi atacat un debarcader al unui terminal petrolier, precum și un petrolier în regiunea Krasnodar din Rusia în seara zilei de 1 noiembrie, au relatat canalele media rusești Telegram. Fotografiile și videoclipurile postate, vedem în această imagine, da? Sunt foarte elocvente că sunt de la fața locului. Ia să vedem. Da? Deci fotografiile și videoclipurile postate de către ruși pe rețelele de socializare pretind că arată un incendiu de amploare izbucnind la debarcaderul terminalului situat în largul Mării Negre. Canalele rusești Telegram, citând rapoarte ale locuitorilor, au remarcat că cel puțin 3 incendii au fost observate în zona terminalului petrolier, inclusiv la un petrolier. Oficialii de la sediul operațiunilor regionale din regiunea Krasnodar au confirmat ulterior că un atac cu drone a provocat daune infrastructurii portoare rusești. Oficialii au adăugat că suprastructura punții, o navă, clădiri și infrastructura terminalului au fost avariate în timpul acestui atac. Informațiile preliminare indicau că nu au existat victime, au susținut oficialii ruși. Terminalul este situat în orașul portuar Tuapse, care este operat, se pare, de compania petrolieră rusă de stat, Rosneft. Orașul servește drept centru vital pentru exportul de petrol rusesc, cu terminale și infrastructură esențiale pentru logistica energetică a țării. Incendiul are loc pe fondul unui atac mai amplu cu drone ucrainene asupra diferitelor regiuni ale Rusiei. Explozii și fum au fost raportate în orașul Oriol, în urma presupusului atac asupra regiunii Krasnodar. Terminalul petrolier Tuapse a fost atacat anterior de drone navale ucrainene în timpul unui atac din 24 septembrie, a declarat o sursă din cadrul Agenției de Informații Militare ucrainene GUR pentru Kyiv Independent. Ucraina lansează în mod curent atacuri în mare măsură împotriva instalațiilor militare și industriale din Rusia, bazându-se în principal pe drone dezvoltate pe plan intern. Producția de petrol și gaze a Rusiei a continuat să fie atacată în timp ce Kievul încearcă să paralizeze principala sursă de finanțare a Moscovei pentru războiul său din Ucraina. Opa. Și vedem aici, în această imagine, aici este portul Tuapse în Marea Neagră, da? Da, se poate vedea foarte bine și putem să facem zoom out, zoom in, zoom out, să vedem în ce zonă, la ce distanță de Ucraina. Știm că aici este Crimea, aici este Constanța, și portul Tuapse este la partea de est, în partea estică, aproape de Sochi, în partea estică a Mării Negre. Trecem la hărțile Deep State și așa cum se poate observa, în ultimele 24 de ore, rușii au reușit un avans substanțial în punga Pokrovskului. Este vorba despre aproximativ 6-7 km pătrați, reușind să ocupe sau să pătrundă, să spargă apărarea în Myriolubivka, așa că rușii, din păcate, avansează în această zonă, dar Mârnogradul și Pokrovskul, așa cum se pot observa din această imagine, sunt în continuare în mâinile ucrainenilor. Nu avem pentru data de 1 octombrie, așa că trecem mai departe la
evaluarea campaniei ofensive rusești la 1 noiembrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Forțele ruse își intensifică operațiunile ofensive în și în jurul orașului Pokrovsk pentru a cuceri orașul. Forțele ucrainene au efectuat o operațiune de asalt aerian cu elicoptere la vest de Pokrovsk pe 31 octombrie și vedem în această hartă foarte bine zonele în care ucrainenii controlează și zonele disputate din jurul Pokrovskului. Și aici în detaliu se pot observa și mai bine în apropierea Pokrovskului și a Mârnogradului. Da? Luptă corp la corp în teritoriul urban și în condiții meteorologice care au un impact asupra războiului cu drone din Ucraina și Rusia și asupra tacticilor de infiltrare rusești în și în jurul orașului Pokrovsk se desfășoară în acest moment. Forțele ucrainene au atacat infrastructura petrolieră rusească din regiunea Moscova în noaptea de 31 octombrie spre 1 noiembrie. Avioane de vânătoare poloneze au interceptat o aeronavă de recunoaștere rusească deasupra Mării Baltice pentru a treia oară în 3 zile, iar oficialii germani au raportat o incursiune a unei drone neidentificate în apropierea aeroportului Berlin-Brandenburg. Autoritățile ruse continuă să ia măsuri drastice împotriva surselor rusești de pe rețelele de socializare care distribuie informații privilegiate despre Kremlin și serviciile de securitate rusești. Forțele ucrainene au avansat recent în apropierea Lăman, iar forțele rusești au avansat recent în apropierea Veliki Burluk, Kupiansk și Pokrovsk. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu Sumă, Kharkiv, Veliki Burluk, Lugansk, Borova-Lăman, Lăman, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheiem materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!